asta înaintea lui Pilat și o cunună de spini avea pe cap. O haină de purpură el avea și-n batjocură îi se închina. Cântă! Gabata, Gabata, locul cel cu pietre pardose. Golgota, Golgota, unde Domnul Iisus a murit. Gabata, Gabata, locul cel cu pietre pardose. Golgota, Golgota, unde Domnul Iisus a murit. Pilat pe Domnul Iisus a întrebat: spune-mi cine ești cu adevărat, eu am putere să te răstignesc sau viața ție să ți-o dăruiesc. Pilat pe Domnul Iisus a întrebat: spune-mi cine ești cu adevărat, eu am putere să te răstignesc sau viața ție să ți-o dăruiesc. Gabata, Gabata, locul cel cu pietre pardose. Golgota, Golgota, unde Domnul Iisus a murit. Gabata, Gabata, locul cel cu pietre pardose. Golgota, Golgota, unde Domnul Iisus a murit. Putere, cum ai spus, dacă nu ți-ar fi dată de sus. Dar toți care m-au dat în mâna ta, păcatul cel mai greu ei vor avea. Gabata, Gabata, locul cel cu pietre pardose. Cel cu pietre pardose.